Amir Jorza a insistat acolo, a obținut o lovitură liberă extrem de periculoasă. Dacă ar fi în teren Cristiano Ronaldo, cred că golul este iminent dintr-o astfel de situație. Mi-aduc aminte de acel meci epic, Spania-Portugalia, 3-3 de la campionatul mondial din Rusia, când Ronaldo a egalat dintr-o astfel de situație. Minutul 58, sunt vreo 3-4 jucători pe lângă minge, oricare dintre ei poate fi șutăr. Să vedem ce soluție vor alege rapidiștii. Șutul, gol! Drăghiceanu! 2-2 și mă bucur din nou, prieteni, că întrucâtva și eu am avut un spirit de anticipație. Egalitate la 2, Pancu încă nu are o figură foarte bucuroasă. Rapidul revine și egalează a doua oară. Lovitură liberă transformată de parcă ar fi fost la penaltiuri. Drăghiceanu plasează mingea pe lângă zid, lângă stâlpul porții, la rădăcina barei, cum se spune, și este egalitate la 2. Marian Drăghiceanu, jucător intrat după începutul reprizei a doua, înscrie minutul 59. Rapidiștii